Bine v-am regăsit, sunt Daniel Coman, iar dumneavoastră aveți bani de luat și vă arătăm noi cum. Continuăm ca în fiecare miercuri discuția despre fondurile europene și beneficiul pe care îl aduc în viețile noastre. Și este un moment important. Premierul anunță că România tocmai a depășit pragul de 100 de miliarde de euro, bani primiți de la Uniunea Europeană, de la aderare și până astăzi. Bani europeni care ne-au ajutat să dezvoltăm țara. S-au văzut în investiții, în infrastructură, în salarii, în reconversie profesională și, în general, într-o viață mai bună pentru comunități. Așa că profit de moment pentru a demonta un mit important, că banii europeni pot fi accesați doar în capitală sau în orașele mari. Iar pentru asta vă prezint astăzi două exemple extrem de relevante, un oraș mic de provincie și o comună. Începem cu orașul Beclean, cu o populație de doar 12.000 de locuitori. Un oraș care a atras în ultimii 10 ani aproximativ 60 de milioane de euro, însă vorbim aici doar despre bani care au fost deja atrași, s-au dus în investiții, evident, în transport public, autobuze electrice, în piste pentru biciclete, izolarea termică a locuințelor și foarte multe astfel de proiecte. Însă, pentru următorii ani, administrația locală are în plan să mai atragă încă 132 de milioane de euro. Și comuna Ciugud e un exemplu remarcabil de succes când vorbim despre absorbția fondurilor europene. 60 de milioane de euro atrase și aici, care se văd în infrastructură, utilități, educație, cultură și alte aspecte ale comunității. Un calcul simplu ne arată că raportul este de 17.000 de euro pe cap de locuitor, doar bani europeni atrași în Ciugud. Sunt exemple care arată că orice comunitate, indiferent de mărime sau localizare pe teritoriul țării, poate prospera prin investiții europene. Tocmai de aceea invitații mei de astăzi sunt chiar primarii celor două localități, cei care ne vor spune care e rețeta lor de succes. Până atunci, vă propun să înțelegem care sunt pașii către un astfel de proiect. Pentru primării, primul pas este consultarea directă a locuitorilor și analiza atentă a nevoilor locale, urmate de participarea la sesiunile de informare speciale pentru administrațiile rurale. Pentru ca un proiect să fie câștigător, acesta trebuie să prezinte obiective clare și măsurabile, un buget bine fundamentat și un plan realist de implementare. Concluziile de până acum arată că parteneriatele cu alte primării din zonă și implicarea activă a întregii comunități pot duce la rezultate foarte bune. Este vital ca proiectul să fie gândit astfel încât să poată continua și după încheierea finanțării europene, iar comunitatea să fie pregătită să-l susțină pe termen lung. Proiectele de succes din mediul rural sunt cele care reflectă specificul local, fie că vorbim despre modernizarea drumurilor agricole, dezvoltarea infrastructurii de apă și canalizare sau crearea de centre multifuncționale pentru comunitate, acestea trebuie să răspundă nevoilor reale ale satului românesc. Primarii din comune au un avantaj important, cunosc îndeaproape fiecare locuitor și înțeleg mai bine nevoile comunității. Acest lucru permite o implementare mai eficientă a proiectelor și un impact direct în viața oamenilor. De la școli renovate și drumuri modernizate, până la servicii medicale îmbunătățite, proiectele europene pot aduce beneficii concrete pentru toți locuitorii. Despre banii europeni care pot îmbunătăți viețile din orice comunitate, despre cum pot fi ei atrași, care sunt obstacolele, dar și care sunt trucurile sau modalitățile prin care putem face viețile mai bune pentru toți locuitorii cu ajutorul fondurilor europene. Cu invitații mei de la această oră, la bani de luat, Nicolae Moldovan, primarul orașului Beclean, și vă mulțumesc foarte mult că sunteți în platoul Euronews România. Și ni se alătură conversației Gheorghe Damian, primarul comunei Ciugud. Mulțumim! Bună ziua, bine v-am regăsit. Salutări bunului meu prieten și coleg, primarului orașului Beclean, Nicu Moldovan. Aș începe cu dumneavoastră, domnule Moldovan, pentru că vreau să începem exact ca reclama la șampon. Care e secretul? Secretul e să avem încredere că toate ideile, necesitățile comunității care o reprezentăm poate să fie aplicate prin proiecte, sigur, și guvernamentale, dar în mod direct avem și am avut de-a lungul timpului, din 2007, nu? Am avut această posibilitate la dispoziție să aplicăm
proiecte pe fonduri europene. Ceea ce este resursa și soluția, dacă vreți să o subliniem aici, nu singura, dar una dintre cele mai importante soluții de finanțare a tuturor proiectelor necesare comunităților noastre. Și a orașului Beclean, bineînțeles. Bun, dar mă gândesc că nu e totul numai lapte și miere, nu? Și mă întorc către dumneavoastră, mai ales că sunteți primar de comună și îmi dau seama că ceea ce aud de la alți primari de comună se poate aplica oriunde. Lipsa de oameni, lipsa de cunoștințe în a accesa fonduri europene, obstacolele birocratice. E atât de ușor să obții atât de mulți bani pentru a îmbunătăți comunitatea? Că nu cred. Noi la Ciugud avem o vorbă. De multe ori e greu și să mănânci, că poate că n-ai poftă sau, eu știu, nu ți-e foame. Însă, dacă tot timpul te gândești doar la ce nu se poate, la ce e imposibil sau tot timpul spui bariere de genul ăsta, niciodată nu o să ajungi departe. Pe de altă parte, noi am învățat de-a lungul timpului că cei mai buni, cei mai sănătoși, și scuzați-mi exprimarea, sunt banii europeni. De ce? Pentru că banii europeni n-au culoare politică, pentru că banii europeni vin cu o cadență bine stabilită, pentru că banii europeni sunt cei mai siguri. Sigur că pentru a ajunge să atragi banii aceștia europeni, finanțatorul îți impune niște reguli. Reguli clare, reguli corecte. Ceea ce trebuie să faci tu ca beneficiar e să înveți din start cum să atragi banii aceștia și să respecti regulile. Dacă tot timpul ne gândim la, eu știu, rezultatul muncii noastre, atunci nimic nu ni se pare foarte greu și nu ni se pare imposibil. De asta, în opinia noastră, să dea Domnul să aibă România cât de mulți bani europeni, pentru că totuși trebuie să privim în urmă. Primarii din România nu mai sunt și comunitățile din România nu mai sunt cele din 2005, când am început fondurile de preaderare, sau cele din 2007, când au venit primele fonduri post-aderare. Între timp au apărut consultanți, între timp am învățat să scriem proiecte, între timp ne-am creat echipe cu care să atragem aceste fonduri europene și da, sigur, pentru mine ca primar, pentru noi ar trebui cea mai importantă resursă să fie resursa umană. Atunci când te-ai înconjurat de specialiști, de oameni care cred în visurile tale, lucrurile devin foarte simple. Și ați angajat oameni în primărie special pentru accesarea de fonduri europene nerambursabile? Da, practic noi am început din 2006 cu primul angajat și am ajuns la o echipă de 12 oameni. Acum marea parte dintre ei scriu proiecte nu doar pentru noi, ci pentru o întreagă regiune. Cu ei am creat microregiunea Țara Secașelor, cu ei am creat un gal, cu ei am creat ADI-uri prin care am dezvoltat proiecte cu vecinii din jurul nostru și cumva ei acum se autofinanțează. Indiferent că e vorba de o comună sau despre un oraș mic de provincie, asta pare a fi partea principală, resursa umană. Categoric, toate aceste proiecte se implementează de partea umană, de oameni care trebuie să aibă, așa cum colegul meu sublinia, să aibă o anumită competență și asta și în timp. Am avut și un timp suficient la dispoziție în care să se specializeze și mai mult decât atât, subliniem, am atras în toate aceste proiecte și pe fiecare proiect și specialiști externi, consultanți, arhitecți, proiectanți, fiindcă, vedeți, fondurile europene dezvoltă și a dezvoltat în România
și capacități. Adică sunt firme de specializare care sunt la dispoziția tuturor primăriilor și nu numai primăriilor, și a persoanelor juridice, oameni care inițiază proiecte, că nu numai publicul inițiază, care îi avem la dispoziție, ea specializat, adică avem specialiști care cunosc toate regulile care trebuie implementate. Dar noi ne bucurăm, sigur, că am reușit pentru cetățenii care îi reprezentăm să aducem niște proiecte surprinzătoare. Adică nu mai vorba aici numai de drumuri, apă, canal, chiar am gândit proiecte care ne pun pe harta tuturor, nu, turism. N-a fost niciodată Hai să turism. le spunem telespectatorilor, Da, turism, de exemplu. aceste proiecte. N-a fost niciodată în orașul Beclean un loc de cazare. Și acum avem 2000 de locuri de cazare. Nu am putut gândi niciodată că, de exemplu, piste de biciclete. 20 de kilometri de piste de biciclete. Autobuze total electrice, adică 100% electrice. Nici n-am avut societate de transport public, nici nu puteam gândi că putem aduce elevii, pensionarii, să-i aducem de la școală sau la toate instituțiile din zona. Deci sunt niște lucruri surprinzătoare și pentru noi care le-am implementat. Dar mai mult celor care li se oferă servicii de înaltă calitate. Asta arată și cum fondurile europene, iată, schimbă comunitățile, dar de ce Beclean, Ciugud sau alte localități din țară reușesc și nu vedem asta în toate unitățile administrativ-teritoriale? Există și aici o subliniere. În primul rând, trebuie să credem că se pot implementa. Deci am văzut foarte mulți colegi, îi reprezentăm în diferite foruri și am văzut că întotdeauna pornesc cu un nu. Adică nu se poate, e greu, e imposibil și atunci deja e o mare, mare greutate când pleci la drum cu această negație, deja ai pierdut startul. Mai mult decât atât, toate proiectele europene, știți că există niște principii, cel puțin la noi, la comune, la orașe mici, primul venit, primul servit. Deci trebuie să fii foarte rapid în a pregăti proiectul atât de bine încât să ai toate detaliile la depunere și să fii în clasamentul respectiv care îl face calculatorul, îl face o platformă foarte bine gândită, în care nu există un alt criteriu decât dacă proiectul este foarte matur, foarte bine prezentat. Și asta, sigur, trebuie să fiecare dintre noi să ajungem la această maturitate și performanță în care să aducem proiecte foarte, foarte bine conturate. Am aceeași întrebare și pentru dumneavoastră, domnule Gheorghe Damian, pentru că suntem aici să și învățăm, nu doar să arătăm, uite că se poate, ci și să învățăm de ce se poate și cum se poate. Și atunci aș vrea să înțeleg puțin care este diferența între o unitate administrativ-teritorială care reușește să implementeze atât de multe proiecte și una care nu o face. Bun, acum să știți că eu mereu am spus-o, poate că noi avem noroc cu dumneavoastră că suntem mai promovați. Sunt foarte mulți colegi primari foarte vrednici în țara aceasta și care au rezultate foarte bune. Sigur că poate că nu sunt rezultatele atât de spectaculoase, dar sunt rezultate. Pe de altă parte, de ce într-un loc se poate, în alt loc nu se poate? Mereu am spus, și comunitățile sunt diferite ca și noi oamenii. Și, nu știu, depinde foarte mult de amplasarea teritorială, depinde foarte mult de oportunitățile economice, depinde foarte mult de resursa umană pe care o ai sau ți-o atragi, depinde foarte mult de viziunea primarului, depinde foarte mult, nu știu, am avut perioade ca, de exemplu, după colectiv, când am avut nevoie de curaj, pentru că toate instituțiile publice erau blocate, erau funcționari care nu vroiau de teama să nu greșească, să elibereze anumite avize.
Și atunci am fost puși în situația de a avea curaj să mergem mai departe, să deblocăm situația. Da, eu cred că sunt mulți factori de care depinde toate aspectele acestea, însă mereu am spus-o și mereu o repet, nu există, nu se poate. Important e să avem curajul să visăm cât mai și să țintim cât mai sus. Și apoi, eu zic că planetele ți se aliniază. Dacă tot timpul stai și spui că nu se poate, sigur că nu se va întâmpla lucrul acesta. Spuneați de activitate economică. În cazul comunei dumneavoastră am văzut că investitorii au început să vină atunci când le-ați creat condițiile în care să își dezvolte afacerile în comuna dumneavoastră, tot prin fonduri europene. Cum ați făcut acolo? Păi acolo, practic, am exploatat poziționarea unei pajiști comunale de aproximativ 100 de hectare. Prin reducerea numărului de animale, ea nu-și mai avea rostul și am transformat-o, practic, într-o zonă de dezvoltare economică. Am dus acolo apă, canal, internet, gaze, curent, tensiune, iluminat, supraveghere video prin fonduri europene și după aceea am atras investitori. La ora actuală este principalul nostru motor economic și ne aduce peste 80% din veniturile noastre proprii. Prin fonduri europene, tot acolo am construit o grădiniță modernă în valoare de 1,6 milioane euro, din care 500.000 de euro au fost fonduri europene, restul de la bugetul local. O grădiniță cu program prelungit, gândită și pentru comunitatea noastră Ciugut, dar mai ales și pentru cei care lucrează în zonă și poate să-și lase copiii acolo de când ajung la job și până pleacă spre casă. Bun, dar până să vadă acea platformă industrială populată de companii și grădinița și toate facilitățile pe care dumneavoastră le-ați construit acolo, sătenii au aflat că primarul închide pajiștea, nu? Cum le explicați oamenilor ce proiecte urmează să faceți? Aici vreau să ajung. Da, până la pandemie, noi am instituit așa o regulă că de 2 ori pe an, o dată după sărbători, imediat și apoi pe la jumătatea anului, să facem întâlniri în fiecare din cele 6 sate la Căminul Cultural, la care participă aproape tot satul, unde dezbatem ce am făcut, le prezentăm ce am făcut din ce le-am promis și după aceea le întrebăm cam ce și-ar mai dori sau ce ne dorim noi. Consultăm populația în așa fel încât ei să nu fie surprinși de investițiile care apar și cumva să fie parte din ceea ce facem noi. Și în felul acesta, de exemplu, când vine acum în minte, când am construit prima școală inteligentă din mediul rural, am luat o măsură total nepopulară, adică am desființat practic, noi având 6 sate cu școli în fiecare sat, am desființat școlile din celelalte sate și am adus copiii la școala de centru. Sigur că le-am explicat părinților la momentul respectiv că uitați, dacă vă desfințăm școala, copiii vor avea transport gratuit. Primăria le plătește și vor avea uniforme școlare, vor avea masă gratuită. Dacă vreți after school, vor avea after school gratuit. Și în felul acesta părinții ne-au devenit parteneri și susținători ai proiectului nostru. Și în felul acesta, chiar dacă școala noi am inaugurat-o în 2019, când copiii noștri, să zic așa, erau foarte puțini în școală, aveam undeva la 70 de copii, acum am ajuns în școala din Ciugut să avem 250 de copii și practic să nu mai fie încăpătoare. Iar noi am fost conștienți cumva de când am inaugurat școala aceasta că lucrurile nu vor sta pe loc. De atunci, sau practic la un an diferență, ne-am apucat să scriem proiectul pentru să concepem un nou proiect pentru noua școală, un proiect mult mai ambițios pentru o școală de 500 de copii. Și acum proiectul acesta, în valoare de 13 milioane de euro, din care 9 milioane de euro sunt bani din PNRR și 4 milioane sunt bani din bugetul local, este în licitație publică. Este un proiect ambițios, un proiect care va aduce, să zic așa, în educația noastră românească un nou concept, un proiect în care toate clasele primare vor fi la parter, toate clasele vor avea un perete cortină,
școala fiind în mijlocul unui parc și în relația directă cu o bază sportivă, învățătorul, când vremea este frumoasă, poate să deschidă geamul și să iasă cu copiii în parc, adică să fie cât mai aproape de natură. Școala aceasta ne dorim să fie zero energie, adică să fie independentă energetic. Școala aceasta va avea 6 laboratoare și ateliere și o sală multifuncțională, în așa fel încât să ne pregătim copiii măcar pentru ziua de astăzi, dacă nu putem să-i pregătim pentru viitor. Observ și cât de implicat sunteți în aceste proiecte, din felul în care vorbiți despre ele, nu doar enumerați așa niște proiecte, se vede că vă gândiți la ele ca la viitorul comunității și tocmai de aceea, vă rog, v-am întrerupt. Știți cum e? Cred cu tărie că întotdeauna parte din noi să rămâne în investițiile astea. Altfel, dacă facem doar lucrurile să le bifăm și cu atât mai mult când vorbim despre educație. Pentru noi, educația este, să zic, investiție principala educație, pentru că educația este practic temelia societății și de acolo pleacă totul. Și dar vă așteptați și să crească populația comunei mult mai mult, odată cu construcția noii școli? Spuneați că așteptați 500 de copii, dublu față de școala deja existentă. Păi, ca să vă faceți o idee, doar de când am deschis școala aceasta din Ciugud, avem, nu știu, cred că săptămânal sunt familii tinere care vin de peste tot din țară, se întorc de peste tot din lume, dar n-au treabă cu Ciugudul, se stabilesc aici pentru a-și da copiii la școala noastră. Avem familii care, nu știu, sunt olandezi, sunt americani, sunt italieni, sunt belgieni, sunt germani care s-au stabilit la noi pentru a-și da copiii la școala noastră. Ca atare, da, nu doar ce facem noi investind în infrastructură, în cultură, în social, ci și în educație, fac ca tinerii să vină spre noi. Și un alt exemplu, că tot vorbim de fonduri europene, aș putea să vă vorbesc 2 zile despre banii care i-am atras și proiectele noastre, însă un proiect care ne-a adus foarte, foarte mult câștig este Centrul de zi pentru vârstnici, o investiție prin fonduri europene, prin program operațional regional. Vechea primărie am transformat-o într-un centru de zi pentru vârstnici, unde peste 500 de vârstnici vin să socializeze, să povestească cu psiholog, cu sociolog, se programează la masaj, vin la kinetoterapie pentru recuperare medicală și cei care nu se pot deplasa au la dispoziție asistenți sociali care merg la ei acasă, le fac cumpărături, le cumpără medicamente, povestesc cu ei în așa fel încât să le fie bătrânețea mai ușoară și mai fericită. Cât de important este, domnule Moldovan, partea asta în care implici cetățenii? E vital, adică toate proiectele se adresează cetățenilor. Sigur că în prima fază, când implementăm tot așa suspiciunea că nu se face un deranj atunci și omul nu are încredere chiar atât de mare că se va finaliza și conform. durează până vezi ceva palpabil. Exact, dar după ce a implementat primele proiecte, cetățeanul deja are încredere și își dă seama că orice proiect european, și asta vreau să subliniez, ghidurile sunt așa concepute de specialiști din Ministerul Fondurilor, din agențiile de dezvoltare care coordonează aceste proiecte. Toate ghidurile, vreau să vă spun că ne învață chiar toți acești pași. Am văzut, de exemplu, un proiect în oglindă, pot să zic cu domnul primar, avem exact același centru cu psihologi, cu kinetoterapie, un centru medical, îi spunem noi, un centru social de zi, care pune la dispoziție activități gratuite. Deci foarte multe din beneficiile sunt chiar gratuite pentru locuitorii care îi reprezentăm. În prima fază, sigur, îți surprinși oamenii. Consideră că trebuie să plătească. Când văd că e gratis, că e pentru ei, atunci își dau seama ce importante sunt aceste proiecte. Și activitatea centrului se susține din banii primăriei? Deci o parte da, dar având și
foarte mulți turiști. Să vă faceți o imagine, avem 200.000 de turiști anual în Beclean, unde n-a fost turism niciodată, până am implementat proiectele de preaderare, apoi fonduri europene. Vă dați seama că foarte mulți turiști pot să viziteze, să fie parte din partea economică. Ce se poate vizita în Beclean? Foarte multe obiective, vă dați seama, foarte multe. Avem o erghelie, de exemplu, avem castele care se pot vizita, muzee. Sunt și nu numai, Becleanul nu-i de sine stătător. El face parte din județul Bisanăsău, chiar suntem aproape de Turda, de Cluj. Deci nu putem vorbi de o localitate de sine stătătoare. Oamenii vin pentru câteva zile și vizitează toată zona din împrejurire. Dacă ar fi să vă propun să nominalizați un singur proiect care să fie reprezentativ, cel care pe dumneavoastră v-a făcut să vă implicați cel mai mult, care ar fi? Sigur, am crescut de la zero acest proiect turistic, Băile Figa, dar acest proiect a adus, de exemplu, infrastructura mare. Chiar zilele acestea, împreună cu Ministerul Transportului, facem parteneriate în care dezvoltăm și infrastructura mare, adică tot ceea ce înseamnă drumurile naționale, le-am conectat prin centură și apoi le ducem printr-un drum rapid în infrastructura chiar de autostrăzi. Eu sper acum că sunt mulți primari care ne urmăresc astăzi și care observă ceea ce dumneavoastră ați realizat cu ajutorul fondurilor europene și vă rog mult de fiecare dată când vă întâlniți cu colegii dumneavoastră primari să le spuneți toate lucrurile astea din nou și să insistați, pentru că foarte mulți au de învățat din ceea ce faceți. Nicolae Moldovan, Gheorghe Damian, vă mulțumim foarte mult că ați fost alături de noi la Bani de Luat. Mult succes în continuare și spor la treabă, că pare că aveți destulă. Mulțumim! Iar pe dumneavoastră, doamnelor și domnilor, vă anunț că aveți bani de luat și miercurea viitoare. Discutăm și atunci despre proiecte de succes cu ajutorul fondurilor europene. Sunt Daniel Coman și vă mulțumesc pentru atenție. Aveți grijă de voi și de cei dragi.